Alteța voastră regală, domnule președinte al Senatului, domnule ministru, stimați invitați, doamnelor și domnilor, aș dori în primul rând să felicit conducerea Senatului României, personal pe domnul președinte Tăriceanu, pentru această inițiativă lăudabilă. Și vreau să mă alătur în numele Guvernului României, dar și în numele generației mai tinere pe care o reprezint, vreau să mă alătur omagiului și mesajului de recunoștință pentru cei care și-au servit țara, pentru cei care și-au dat viața pe câmpurile de luptă, pentru cei care au trecut prin suferințe extraordinare și domnul general Dragnea pomenea doar în mică măsură despre acestea, pentru ca noi azi să avem o țară independentă, o țară liberă, o țară aproape întreagă. Vreau să felicit pentru această inițiativă și să spun că intenției și acțiunilor Senatului ne alăturăm și în numele Guvernului, în așa fel încât să avem prin Ministerul Apărării Naționale, prin celelalte structuri ale statului român, să avem până pe 25 octombrie o serie de manifestări care să readucă aminte noilor, tinerelor generații despre efortul extraordinar pe care militarii Armatei Române, pe care eroii României l-au făcut în urmă cu mulți ani. Finalul acestor manifestări, cum spunea și domnul ministru Dușa, va fi în ziua simbolică de 25 octombrie, ziua în care, de ziua de naștere a majestății sale, regele Mihai, Armata Română, cu mari sacrificii, a eliberat ultimul oraș românesc, Careiul, și ne-a redat posibilitatea de a primi înapoi ceea ce se cuvenea României. Vreau, de asemenea, să adaug un singur lucru. Într-adevăr, de multe ori uităm pe cei care s-au sacrificat, nu doar în al doilea război mondial, ci în primul război mondial, pentru ca România să fie cea care, pe care o avem azi. Pentru ca România, peste foarte puțin timp, să împlinească o vârstă tânără pentru o țară, vârsta de 100 de ani de când s-a format România Mare. Avem această tendință pentru că după primul război mondial, în care atâtea sute de mii de ostași români și-au pierdut viața, finalul acestuia a fost Marele Vis Național. Marea Unire, Marea Unire cu Transilvania, Marea Unire cu Basarabia și Bucovina. După al doilea război mondial, alte sute de mii de eroi și-au dat viața pentru ca Transilvania să revină la patria mamă. Atunci, într-adevăr, a fost o victorie incompletă, pentru că Basarabia și Bucovina au mai rămas încă mulți ani sub conducerea și ocupația altora. Însă cred și vreau să preiau de la această generație care este azi în fața mea, vreau să preiau acele idealuri pentru care dumneavoastră ați luptat, idealurile de unire, de unitate națională, de mândrie și de respect pentru instituțiile fundamentale care au stat la baza creierii statului român. În urmă cu ceva timp, aflându-mă tot la invitația domnului președinte Tăriceanu și în prezența Alteței sale regale la aniversarea Senatului, spuneam atunci că statul român s-a format pe trei piloni. Monarhie, biserică și armată. Cred în continuare că România are un viitor dacă se bazează pe valori, dacă își recunoaște eroii, așa cum sunteți dumneavoastră, și dacă își asumă trecutul pentru a ști ce să facă în viitor. Îl felicit încă o dată pe domnul președinte Tăriceanu, îl rog pe domnul ministru Dușa să continuăm aceste manifestări, îl rog pe domnul general Dragnea să fie alături de noi încă mulți ani de acum încolo în toate manifestările pe care le organizăm și vreau să prezint încă o dată recunoștința și aprecierea noilor generații care trăiesc în România. Vă mulțumesc!